Numele este Denis. Astăzi facem un video de chestii. Team Fortress 2. Ia uite ce am găsit aici. Conga Room. Nu știu ce facem aici, dansăm conga. Ce. Cred că da. Și vreau să ne ducem înapoi. Pentru că eu vreau să construiesc un distribuitor. Nu știu cum se zice. Ce faceți? Stai, că vreau să le construiesc. Dispenser. Cred că pot. De ce nu pot pe aici? Bun, hai să mergem. Vreau și eu să construiesc o de aia. Eram foarte concentrat, chiar concentrat. Pare rău că n-am vorbit, dar am zis, eram concentrat. Dai, e cineva sus? Băi, dar voi nu-l vedeți pe ăla cu sniperul? Voi vă uitați toți în sus. M-a făcut și pe mine. M-a omorât de 50.000 de ore, Andreiuț. Am mai vrut să mai fac eu un video în care am dat headshot cu ăla. Cu ăla care are sniperul și adică eram acolo sus și am dat headshot, eram foarte fericit eu. Dar și acum ați fericit că... Serios. Ok. Bine. Sunt răcit, după cum vedeți. Dar hai să ne schimbăm. Să fim asta. Stai. De ce am doar așa de puțină? Ce mă? Vreți o cutie? Ia mă cutie. Cred că am luat ceva damage. Mai bine nu. Băi, e periculos pe acolo. Bine, dar eu am rachete, ce? E unul invizibil. L-am văzut. Uite-l bă acolo. E de-al meu. E unul invizibil, l-am văzut. Hai după el. E de-al nostru. Ce faci, mă? Nu-i omorât? De ce nu mai vine nimeni, frate, pe aici? A intrat unul. Așa e. Dar cum a intrat unul de la... Ce m-a speriat. Da. În ce se duce Black Box? Adică în ce se duc rachetele astea? E de-al meu ăla. Dar stai că vreau și să... Dispensar. Ce scădea ăla? Am venit și eu la dispensar. Băi, sunt de-al tău. La stanga. Mă enervează Black Box-ul, că se duce foarte încet, frate. Ia Breath of the Blitz. Ăsta e
începător, cred. Hihihi. Stai, am uitat că n-are double. Bă, măcar a mai venit cineva aici. Măi, Andreu, ia stai ce-am câștigat. Black box, așa, așa, deci la asta n-am găsit nimica. Hai. Agency, bla bla bla, obiect. De ce noi? Obiecte noi sau? Dar nu știu. Adică de ce nu? Eu știu că am primit ceva nou. Ăsta. Scout. Ehei. Ce avem, dai. Așa, acum știu cum să le iau. Și în rest nimic. Cine-i de mă? Și la care? Asta? Nu. Asta. Ce tare are sus. Bun, acum vreau să jucăm cu Scout. Și o să jucăm și cu... Ia, vreau să văd cum e. Wow, hai că bun. A intrat la mea. Dar nu sunt sigur că a intrat, decât vreau să pe unde. Ba da, asta era. Da, asta era. Dar mă bucur că am câștigat și aici. Bun, acum că am văzut arma asta, hai să ne uităm. Pe și scutul. Cred că am peste tot scut sau... Nu știu. Ia, vreau să mă văd. Da, am scut peste. Ia să mai vedem. Da, am scut la mână așa. Ei, mă bucur. Hai, mergem cu grenadele. De ce așa încet, frate? E. Nu știam. Ce-i cu chestia asta? Ce intens a fost aici. Nu prea îmi place. Uite joc, uite hack. Doctor. Bine, acceptăm. Se acceptă. Se acceptă. Dar ăsta e doar de suport. Nu e bun. Doctor. Uite, vezi că am nevoie de medic.
Asta e așa și nu pot să dau click dreapta să văd. A, și încarc chestia asta. Ha. Ce aveți? Mamă, dar e riscant aici. Mamă, dar n-are și asta o abilitate specială ceva. Cum au toți. Da. Dar fiecare armă ar trebui să aibă ceva la click dreapta. Oare ce? Ce-mi place asta? Vrei să stai osul? Ia că stai osul. Și la ăsta face tutru. Și cu ăsta cu plăcere. Plăcere e de partea mea. Stai, că am cineva are mai, stai, băi, unde fugi? Băi, Cristi. Bun, hai să mergem. De vreau să le dau viață. I'm so smart. Asta să fie. Da, ci că asta nu, dacă sari și așa nu ți-a, îți protejează damage pentru că am niște papuci speciale. Papuci. Da, las pe să îmi pare rău că stau așa, dar asta e situația. Sunt concentrat aici. Ce? Bine că nu pot să iau damage la coecție. Am jucat eu într-o zi pe Xbox Call of Duty Multiplayer. Și era o chestie în care puteai să-ți îmărci cu echipierii și eu numai pe aia îmărau. Ar fi fost frumos să pot să le trimit așa, una fix în bază. Deschideți porta. Dar deschideți porta, turcii mă înconjur. Vântul suflă rece, ranele mă dor. Cum ar veni ei sunt turci și eu sunt Stefan. Wow! Ce-a fost aia? Mamă, ce m-am speriat! Doamne, ce m-am speriat! Doamne, ce m-am speriat! Mamă! Doamne, fere! Acum nu mai ești tare, nu mai ești cool. Asta se deschide ușa. Am reușit să le dau în bază. Acum mă duc la ei. Mă duc la ei. Știu că sunt nebun, da? Dacă fac asta, că mă duc la ei, ce faci? Dacă mă duc la ei acum. Da, mă duc la ei. Mei amețiților. Stați voi acasă, liniștiți. Stați voi acasă, liniștiți că... Uite-ți că mă amețiți. Vă e rău ceva, nu? Am vrut să-mi iau viața. Ce-am găsit? Ce-am găsit al meu să fie? Și cum e?
chestia asta. Cred că ce face chestia asta. Bun. Bun, îmi place. E de armă. Hai totuși la dispensar. Dar nu, dispensar. Și ăsta n-are chestie așa să... N-are cu gloanțe, doar să încarcă. Asta. Băi, acolo, voi nu-l vedeți, sunteți orbi. I need doctor. Da. Cred că începem să ne pricepem. Ok, hai. Jos. Îmi place arma asta. E simpatică. Stai, și poți să le... My God, ce smechere. Bă, ce faci? Ce faci, bă? Stai. Da, și eu deștept. Bine, hai cu black box-ul nostru. Ne-a ajutat în momente grele. Dar nu mai vreau să fiu. Heavy. Care se mișcă. Bă, dau pumaica. Poc. Păi tu cu miniganosul. Mă punesc cu miniganosul. Nu știi cine sunt eu, miniganos. Acum nu v-am sfântat în urechi. Mai ține partea deschisă, femeie. Ce faci, băi? Ce-i aici? Ăla e un adevărat pericol, ăla cu sniper. Un adevărat pericol pentru societate. Iată-l! A venit el, așa, să craiul de viața lui scurtă. Mă spuneți viața lui scurtă. Mi-a pus pe cap. Așa pe cap. Mi-a pus pălărie. Mi-a dat și headshot. Băi, nu știu de cât timp filmam. Hai să ne mai luăm un kill. Bine, altul. Haide! Vreau să-i dau kill. Mi-a dat headshot. Deci cam a fost pentru azi, nu uitați să dați like și subscribe, poate și un share. Așa și ne vedem data viitoare. Pa!